Am și eu un program frumos pentru fratele meu pentru 10 care chiar și la 45 de ani nu știu ce dată de remorca lui, mai înțeles? Deci are? Și acum o să nu știu o melodie pe 5 voci. O melodie pe 7 voci. Măi! Măi, ascultă de ce la mine, eu sunt prieten pentru tine, lume mai. Mă, poate tu atunci când te-ai însurat, am o papă. Nu ți-ar mai da domnul bine. Ia să aduci și te-ai înșelat cu regizerul și la plecat. Auzi, zice, te-ai înșelat în băbuțan, lume mai. Nu știu dacă e adevărat? Să faci bol, e adevărat? Au, ea s-a tras cu camera! I-ai mâncat-o pe zi? Uite, l-ai pus pe gânduri, mă, sărac! Nu zice ceva! Nu se oftică 10, mă, nu zicea el că nu se oftică. Dai și încă așa. Gata, pauză, tu tăieți, nu mai pot.